Mă aflu într-o plantație de fernor în zona de centru a Republicii Moldova. Pomii au 14 ani, o dezvoltare foarte bună. Adevărat că doar în acest sector al plantației, unde avem un sol mai profund, aluvial, unde ploile abundente care provoacă scurgeri de apă pe pantă, deci iată aici puhoaiele își încetinesc viteza și respectiv are loc o infiltrare mai bună în sol. Și iată efectul asupra dezvoltării pomilor. Deci vedeți un fernor în anul 14, plantat la schema de 10/10. Astfel de pomi vor da nu mai puțin de 40-50 de kilograme de nuci. Uitați-vă și voi după încărcătura de rod. În această plantație s-au făcut 3 tratamente cuprice plus mancozeb. Și vedem că efectul a fost destul de bun, deși ar fi fost poate mai bine dacă s-ar fi efectuat vreo aplicație cu un fungicid sistemic pentru a preveni iată această antracnoză care s-a dezvoltat în cursul lunii iulie, către sfârșitul lunii iulie, pentru a asigura o protecție completă acestor pomi. Probabil aceștia sunt sunt pomii de fernor din Moldova cu cea mai mare coroană pe care o puteți întâlni aici în țară. Exact rândul ăsta, ultimul rând, care, după cum spuneam, a beneficiat de o amplasare într-un sol profund, fertil și o cantitate de apă mai mare care se scurge din precipitații pe pantă și iată se oprește în zona asta. Ce concluzii ne putem face în acest sens? Este destul de simplu. Acolo unde solul este, dar de fapt indiferent de natura solului, trebuie să venim cu aporturi de îngrășăminte permanent, începând cu primul an de intrare pe rod, fertilizări cu potasiu, cu azot, cu fosfor, deși în cantități mult mai mici, aplicații foliare nutritive cu zinc, cu microelemente, cu aminoacizi extrase din alge marine pentru a susține diviziunea celulară și a asigura o creștere cât mai bună atât a aparatului foliar, a lăstarelor în perioada de dezvoltare a pomilor, cât și a fructului atunci când pomii intră pe rod. Și bineînțeles un aport de apă prin irigare pentru a menține într-un echilibru cât mai bun toate procesele vitale, metabolice care au loc în interiorul țesuturilor plantei. Și iată, astfel de rezultate pot fi obținute chiar și la densități atât de mari de plantare cum este aici, de 10/10. Iată că totuși aceste soiuri și-au confirmat a câta oară deja productivitatea, potențialul lor care poate fi valorificat în condițiile ceva mai dure ale Republicii Moldova. Uitați-vă că suntem practic aici într-o zonă de șest, de depresiune. În acest sector al plantației se acumulează de pe pantă nu doar apele din precipitații, dar și aerul mai rece. Se scurge în zona respectivă. Cu toate acestea, fernor pare să reziste destul de bine dacă are condițiile de bază întrunite pentru o productivitate așa cum este ea anunțată de către cei care au selecționat acest soi. Nucicultura Moldova poate avea succes doar dacă învățăm aceste lecții de bază, dacă schimbăm din talpă sortimentul, optăm doar pentru sortiment productiv, cu producții de nuci calitative și doar dacă vom înțelege ce este necesar pentru cultura nucului, ca această cultură să dea rezultatele pe care le așteptăm. Pepiniera Voinești este alături de voi pentru a vă oferi în primul rând material săditor de calitate din
acest soi sau altele pentru a vă pune la dispoziție o schemă tehnologică adaptată situației pedologice și climaterice din țara noastră sau din țările unde avem parteneri pe distribuție, cum este România, Ucraina sau în alte țări. Contactați-ne pentru a face o rezervare de material săditor. În această toamnă suntem aproape la limită deja. Mai avem ceva din soiurile Peșanski, Chandler, dar și Ferdinand în cantități mai mici. Vom fi bucuroși să vă oferim toată asistența și toate competențele de care dispunem, pe care le-am acumulat în toți acești ani de activitate în sectorul lucifer, astfel încât să vă puteți bucura de o investiție care să vină cu rezultate economice într-un termen cât mai restrâns. Mult succes tuturor și pe curând!